Azi vom vorbi despre eficiența energetică și cum se pot reduce facturile la încălzire pe timp de iarnă. Pentru asta sunt o serie de măsuri pe care o să vi le prezint și realizările din ultimii câțiva ani, care sunt semnificative. Dar pentru a ști exact cum se pot reduce consumurile energetice și crește eficiența, e nevoie de niște termometre. Aveți în față un termometru ieftin, până în 10 lei, de geam, lipit în exterior, care ne arată temperatura în exteriorul ferestrei și anume de aproximativ 15 grade. E miezul zilei, e un termometru pe care vi-l recomand pentru a ști cum stă situația. Apoi vom prezenta termometre de interior și alte instrumente într-o serie de filme scurte. Mulțumesc, revin!